Capitolul 13. Un an deosebit. Brian Stokes n-a aflat nici până în ziua de astăzi care a fost adevăratul motiv pentru care nu luam în serios propunerea lui. Credeam că își dă singur seama, fără să fiu nevoit să-i spun în față ce gândeam despre oferta lui. Spuneam doar, nu sună rău deloc. Sau, cine știe, poate într-o zi. Ar fi locul ideal pentru tine, insista el. De fiecare dată când Stokes deschidea subiectul, găseam câte o scuză. Dar reflectam întotdeauna la ceea ce îmi spunea. O singură promisiune mă ispitea. Aici câștigi experiență într-un an cât altundeva în 5. Insistența lui mă nedumerea. Brian era originar din Perth, din vestul Australiei și lucra în Statele Unite ca medic primar neurochirurg. Ne înțelegeam excelent. Îmi spunea de multe ori, ia spune, de ce nu vii tu în Australia la clinica noastră universitară? Ar fi un loc ideal pentru tine. Căutam întotdeauna să schimb subiectul. Mulțumesc, dar nu cred că e chiar ce mi-aș dori. Sau glumești? Australia e tocmai în celălalt capăt al pământului. Dacă începi să sapi un tunel în Baltimore, ești în Australia. Sau te urci în avion și ajungi în 20 de ore, replica el râzând. Ce să caut acolo fără tine? Încercam eu să fiu evaziv. Ceea ce mă neliniștea cu adevărat erau zvonurile despre politica Australiei, despre care se spunea că ar întrece-o pe cea Africii de Sud. Nu puteam merge în Australia pentru simplul motiv că eram negru și politica de acolo promova societatea albilor în exclusivitate. Oare Brian nu-și dădea seama de aceasta? Așadar mi-am luat gândul de la Australia. Pe lângă faptul că existau aceste probleme de rasă, nu vedeam ce avantaje mi-ar fi adus un an de specializare în Australia, în afară de faptul că era interesant. Dacă Brian n-ar fi fost atât de insistent, probabil nu mi-aș fi bătut capul cu propunerea lui. Dar nu exista discuții în care să nu lase să-i scape câte o aluzie de genul Australia ți-ar plăcea, să știi. Planurile mele arătau însă cu totul altfel. Dr. Long, care era medic șef la secția de neurochirurgie și totodată mentorul meu, mă asigurase că puteam rămâne la Johns Hopkins și după perioada în care lucrasem ca intern. Aș fi încântat să rămâi la noi, îmi spunea el ori de câte ori avea ocazia. Nu puteam decât să accept. Pentru mine era o perspectivă strălucită. Baltimore devenise centrul universului. Cu toate că îmi luasem gândul de la Australia, ideea mă mai obseda încă. Parcă nu puteam merge nicăieri fără să dau de cineva care mă saluta cu un accent australian. De câte ori deschideam televizorul, auzeam reclama: vizitați Australia, vizitați țara ursului koala. Un post de radio a transmis chiar o emisiune specială despre Australia. Nemai putând suporta, am întrebat-o în cele din urmă pe Candy. Ce se întâmplă? Vrea Dumnezeu să ne spună ceva? Nu știu, răspunse ea, dar n-ar strica să discutăm problema. În minte îmi reveneau din nou îngrijorările trecute, îndeosebi politica exclusivistă a albilor. Am rugat-o pe Candy să meargă la bibliotecă și să caute câteva cărți despre Australia pentru a ne putea face cât de cât o idee. În ziua următoare am primit un telefon. Am găsit ceva interesant despre Australia, începuia. Vorbea cu atâta însuflețire încât nu m-am putut abține să nu o întreb despre ce e vorba. Politica aceea care te neliniștea. Ei, bine, s-a zis cu ea. Guvernul a abrogat legea în anul 1968. Am tras aer în piept. Ce să însemne toate astea? Poate că ar trebui să luăm în serios invitația lui Brian. I-am spus, poate chiar trebuie să mergem în Australia. Și am început cercetările. Ne însuflețeam tot mai mult pe măsură ce citeam. Când am început însă să discutăm cu prietenii, am constatat că ei nu erau la fel de încântați ca noi. De ce țineți să mergeți tocmai în Australia? Ne întrebă unul. Veniți voi înapoi după o săptămână, ne asigură altul. Doar n-ai de gând să-i faci una ca asta lui Candy. Nici aici nu i-a fost prea ușor, dar mite acolo îmi reproșară mai mulți. Nu mi-am putut ascunde o grimasă la auzul unor astfel de sfaturi prietenești. Candy era însărcinată și părea într-adevăr un act nebunesc să zbor tocmai acum în celălalt capăt al lumii. Problema era că pierduse deja o sarcină în luna a 5-a cu un an în urmă. Ar fi trebuit să nască gemeni. Acum era din nou însărcinată și doctorul îi prescrisese repaus la pat, începând cu luna a 4-a, pentru ca incidentul să nu se mai repete. Candy a întrerupt serviciul și a început să se îngrijească mai mult.
Cu toate că situația ei era delicată, de câte ori se ridica problema sănătății ei, Candy răspundea hotărât. Are și Australia destui medici buni. Poate că nici prietenii noștri și nici noi înșine nu realizam că de fapt hotărârea era deja luată. E drept că ne aflam abia în faza formalităților. Înaintasem o cerere la spitalul Sir Charles Gardner din centru medical Queen Elizabeth a II. După 2 săptămâni am primit răspunsul. Eram acceptat. Uite răspunsul, i-am spus lui Candy. Parcă ea era și mai fericită decât mine. Am fixat data plecării în luna iunie 1983. Cu ultimii bani pe care îi mai aveam, am cumpărat bilete, doar dus. Așa că dacă am fi vrut, nu ne mai puteam întoarce. Destinația era clară. Medic în curs de specializare. Aventura era ispititoare din mai multe motive. În primul rând, banii. În toată viața mea nu avusesem atâția bani cât urma să primesc aici într-un an. $65.000. Numai noi știm cât le duceam lipsa. Deși problema rasială fusese teoretic rezolvată, pe drum aveam amândoi emoții. Nu știam ce primire avea să ni se facă. Temerile noastre erau întemeiate. Eram un chirurg necunoscut, într-un spital străin, și apoi nu trebuia să uit că se puteau ivi complicații cu Candy. Australienii ne-au primit în schimb cu brațele deschise și faptul că făceam parte din Biserica Adventistă ne-a deschis multe uși. În prima sâmbătă, înainte de începerea serviciului divin, am făcut cunoștință cu pastorul și cu alți câțiva membri. În timpul predicii, pastorul a anunțat: avem în mijlocul nostru o familie din Statele Unite. Vor fi musafirii noștri timp de 1 an. Ne-a prezentat apoi membrilor, invitându-i să ne ureze bun venit. Nu s-a terminat bine predica și ne-am trezit asaltați din toate părțile. Văzând-o pe Candy însărcinată, mai multe surori au întrebat-o de ce avea nevoie. Pentru copil nu luaserăm nimic cu noi, greutatea bagajelor fiind limitată. Frații noștri au început să vină unul cu un leagăn, altul cu o păturică, un căricior și cu nenumărate invitații la cină. Cei de la spital nu puteau înțelege cum se făcea că după numai 2 săptămâni aveam deja atâtea cunoștințe. Un coleg venit cu 5 luni înaintea mea m-a întrebat odată: ce faci diseară? I-am răspuns că luăm cina cu familia X. Cu câteva zile în urmă îi spusesem că o altă familie ne-a invitat într-o excursie cu mașina în împrejurimile orașului Perth. Cum se face că aveți atâția prieteni? Se miră el. N-au trecut nici 2 săptămâni de când ați venit. Mie mi-au trebuit luni de zile ca să-mi fac atâtea relații. Noi ne tragem dintr-o familie numeroasă, i-am răspuns. Vrei să spui că aveți rude și aici? Într-un fel, da, i-am spus zâmbind, după care i-am explicat. Ca biserică ne considerăm familia lui Dumnezeu, ceea ce înseamnă că noi între noi suntem frați și surori. Iată de ce membrii bisericii ne-au tratat ca pe membri ai familiei. Nu mai auzise așa ceva până atunci.